Urmează promo. Preț. Start. Ai sosit. Păi, sosire la strada Piramidei. Ai ieșit? Da. Start, hai. Urmează publicitate. Descoperă inovația care transformă părul lung în 8 secunde. Elseve Dream Long Wonder Water, un balsam lichid inovator. Descurcă instant și face textura părului fără să încarce. Părul e de 5 ori mai strălucitor și de 10 ori mai mătăsos. Chestia asta e magică. Cu Elseve Dream Long, părul lung nu mai e doar un vis. De la L'Oréal Paris, pentru că de Cif prezintă Păi, cel mai inovativ Cif de până acum, care înlătură eficient și în siguranță chiar și murdăria dificilă din orice colț al casei tale. Acum poți să murdărești de câte ori vrei și să cureți la fel de ușor de fiecare dată. Ai sosit. Cif Clean Boost. deci am sosit. Naturale într-o curățenie Sosire la... fără murdărie, fără depuneri și fără mirosuri înțepătoare. Cif, Ai parcat aici. Cuța noastră exploratoare este 100% ridicată și asta lasă urme. Persil este alături de ea și luptă împotriva petelor. Cu Persil Deep Clean Plus îndepărtează petele dificile și conține 92% ingrediente Paradisul verde. și faine strălucitoare. Persil Deep Clean Plus nu se lăsa la îndemână copiilor. Imaginează-ți câtă încredere are bebelușul tău în tine. Și tu încredere în singurul scutec recomandat de cei mai mulți medici pediatri din România. Pampers cu stratul Derma Comfort este creat pentru a reține mai bine murdăria. Te ajută să ai grijă de pielea bebelușului tău. Pampers. Preplătești vazele deoarece crezi că acțiunea capsulei nu va fi suficientă? Economisește Școala gimnazială numărul 127. Uite, tataie, uite, școala gimnazială numărul 127. Ia tata, ia să văd și eu. Oh. Așa? Și eu e nevoie de o reformă Sună. Ai parcat aici. Păi, Ai sosit. hei, ai sosit, sos. Transferul culorilor, mirosuri neplăcute, pete dificile. Acum tata ne arată cum. Dublează petele, combate mirosurile neplăcute și previne transferul culorilor. Dublează viața hainelor tale cu noul Vanish Gel concentrat. Vrei să fii sigur că bacteriile au dispărut după spălare? E simplu. În gel de Vanish Extra Hygiene. Acesta nu doar că elimină petele, ci și omoară 99,9% din bacterii. Să scol căleata și mopul pentru podea? Nu merită efortul. Acum, cu ravetele umede texturate de la Swiffer, curăț ușor și incredibil de bine. Peste 300.000 de locuințe din România strălucesc cu ajutorul lui Chilit Bang. Curățarea fetelor de calcar era un coșmar. Să scape urmele de săpun de pe faianță era un efort continuu. Din acest motiv am cumpărat Chilit Bang. Așa am rezolvat problema, pentru că Chilit Bang îndepărtează 100% calcar. Păstrarea băii curate nu mă mai îngrijorează. Păstrează casa curată cu toată gama Chilit Bang. Grăsimea uscată pe ragaz? Încearcă Chilit Bang, ce îndepărtează 100% grăsimea. Chilit Bang, degresare fără frecare. Răsfățul meu enorm. Acum pot să mă bucur de mai mult din parfumul enorm pe care îl ador. Adaug direct în mașina de spălat noile perle parfumate, alsam noile perle parfumate de omor. Prospețime care durează de mult. Azi prezintă murdărie invizibilă.
Stai!